Salutare și am vrut să vă arăt un level mai greu de la Happy Wheels care nu pot să-l fac și bun, obstacol course de la Amanda de Awesome. Hai. Deci începe cam așa levelul. Danger Zone, Safe Zone. Așa. Aici sunt niște bombe. Nu! Hai. Hai. Super mare, deci super mare e super mișto de sunat. Bun, deci Danger Zone, Safe Zone, ați văzut? Landmine, deci aici cred că se face ceva de genul așa și după aia sar iar. Nu! Le-am sărit pe toate dată, yes! Nu! Nu, ușor, nu, stop. Ușor, și acum cred că țepia o să cadă pe mine. Da, fugi! Verde, stop! Nu. Asta este. Aici ce avem? Nu! Bine! Fugi! Stop! Și acum... Nu! Nu! Fugi! Nu! Help! Mațele! Nu, eu nu-s bun la asta. Eu mor. Nu, te rog. Nu! Bun, deci episodul ăsta o să facem numai levelul ăsta pentru că este mai greu și... Sari, bun. Deci acum m-am prins. Până aici e ușor. Aici e ușor. Nu, spate. Hai, Pogo, hai, frate. Hai, deci acum pocnesc din nici pentru că știu ce trebuie să fac. Sari, fix de pe asta, ușor, bine. Sar minele, acum. Prea puternică. Bun, deci mie îmi place. Pogo cred că e cea mai mișto clasă pentru că poți să folosești oricând, poți să folosești la orice. În afară de Glass Brick, dacă la Glass Brick e cel mai bun Puai, tatăl responsabil. Nu știu de ce, dar când filmez îmi merge în 30 fps și când joc normal, acum merge 9 fps, deci în tot scade. Nu am fps constant, asta mă enervează. Aoleu, dar aș vrea să termin levelul ăsta pentru că mi se pare mișto. Ușor. Bine! Acum sar iar. Sar. Nu puternic. Bun, deci e imposibil. Nu înțeleg. Ușor. Și acum ușor. Sar. Bine! Nu! Ajută! Ar trebui să stea așa normal. Hai mă cu fundul ăla. Așa. Ușor. Asta. Trebuie aici ușor le dai jos și după aia sar sus pe ele. Fugim. Acum fugim. Hai. Sari. Fugi. Nu! Nu cred. Prinde o sticlă. Ei, fără mâini. Deci foarte greu să face. Am încercat și înainte să filmez de 10 ori și tot nu mi iese.
Ușor, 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 ușor. Primele două părți sunt ușoare. Și partea asta e ușoară. Haide, haide că am prins-o, fugi, în spate, în spate, în spate, tare, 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 tare. Am avut noroc acum. Acum trebuie să... Tare, mă duc tare acum. Fugi și... Yes! Headshot! E mișto. E mișto level, dar e foarte greu. Și eu i-aș da tot 5 stele. Are levelul... 4 stele și un pic. Nu cred! Deci nu cred. S-a stricat Pogo. Deci e levelul imposibil. Cum pot să fac levelul ăsta? Bun, deci lăsați-mi în comentarii cine face levelul ăsta, să-mi zică și mie cum se termină, dacă nu-l termin eu. Oh, bine. Sar tare, am sărit tare, asta e. Stop. Miau. Sar tare, bine. Nu, nu. Nu cred, vă fix mâinile. Mai bine am luat capul. Bun, deci suntem deja la minutul 7 al videoului și noi n-am terminat. Bandicam îmi ține 10 minute, deci durează foarte mult să faci un level. Nu, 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 bă, iarăși, mă. Se strică și Pogo într-una. Cam cum să-l facem? Bun, deci acum mă concentrez, îl termin. Acum îl terminăm. Deci dacă n-ar fi bila aia acolo, bila aia mare, atunci aș termina, pentru că bila aia... Da, aici îmi trebuie un irresponsabil dead, pentru că chiar dacă îmi place Segway, mai mult joc cu tatăl responsabil. Asta-i, ai, de frate. Mă, știi ceva, deci levelul ăsta este imposibil. Eu o să fac Happy Wheels doar cu levelele care nu pot să le fac și o să încerc în video să le fac. Eu mă joc Happy Wheels foarte rar, dar totuși este un rost de făcut video pentru că este un joc făcut foarte bine. E un joc destul de bun pentru ca să fie pus pe... Adică e un joc foarte bun și nu-ți downloadează, la asta mă refer. Nu, mor, mă ia, ba nu. Hai, fugi. Dacă sar acum odată m-a terminat. Ușor sari. Jos, nu! Bine. Fugi! Bine! Acum, asta. Stop! Acum o să fie greu. Fugi! Oh! O să încerc cât de încet pot eu aici. Acum, cred că l-am făcut, cred că îl fac. Hai, și... Nu, cred, bun, deci l-am făcut, nu se pune, frate, deci l-am făcut. E foarte greu, dar în sfârșit am reușit să-l fac. Dar totuși nu scrie victory și știu de ce nu scrie victory, pentru că am murit la final. Oh, mă rog. Mulțumesc pentru vizionare, share, like și coment. La revedere!